Cum a fost, doamnă, perioada asta? Cum să fie? Nasoală a fost. Nasoală, doamnă. Nasoală. Iată, vă văd acum în zi de sărbătoare puțin mai liniștită. Liniștită am fost și până acum, că n-am umblat după cole-cole, n-am avut ca să plec zi de zi, am stat acasă și acasă mi-am găsit ce să fac să îmi treacă timp. Un timp care pentru unii a trecut cu greu, iar pentru alții fără posibilitatea de a merge la lucru, să-și vadă familia ori prietenii. Cei de dincolo de barierele impuse de autorități la ieșirile din comună îi vedeau de acum cu alți ochi. Până noi ne-a primit la serviciu, n-am avut nicio problemă. În prima zi a fost cam greu, că toată lumea a sărit pe mine, că la de ce face, ai venit la muncă, nu ești acasă. Zic, de ce treaba am eu dacă e carantină? Zic, eu n-am nicio treabă, dar altă lume am înțeles că a urmat la serviciu. Și bătrânii satului s-au descurcat așa cum au putut. Bolnav și singuratici au stat la mila lui Dumnezeu. A fost greu, pentru că copiii noștri sunt plecați în străinătate și nu avem decât o noră și un fiu, care această perioadă n-a putut. Și eu sunt bolnav, am un diabet destul de sever și colesterolul destul de mare. Și apropo de mască, să știți că, nu știu, foarte greu o port. Pentru că deplasându-mă de acasă și până la magazin, vedeți bine că magazinele sunt foarte apropiate de noi, am niște stări ciudate de la mască, îmi provoacă amețeli, dureri de cap, o jumătate de oră după ce mă întorc de la magazin nu sunt bună de nimic. V-a fost teamă, stimată doamnă, că o să se prelungească această perioadă de carantină, da, zonală? Exact. Mi-a fost teamă pentru că dacă se lucrează incorrect, mi-este teamă. N-am avut voie să ieșim, doar până la magazin am luat pâine cu masca la gură și în curte. Atât. Ce ziceți, a fost corectă această... Nu știu ce să zic. Absolut nu. Nu. Nu mă puțin nimeni avem când. Nu știu ce să zic, eu nu știu. Nu știu. Am mai putut să vă viziteze cei dragi? Nu, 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 nici eu n-am putut, că eu sunt de la Teișan de fel. Și am vrut să merg și eu la frații, la sora mea, la Vălen și n-am putut să plecăm. Chiar dacă mulți localnici au susținut că au fost carantinați pe nedrept, mărturia lui Constantin Stan, de 67 de ani, stă mărturie că virusul și-a făcut cuib în comunitatea din Gornet, Prahova. Eu am avut o formă foarte ușoară. Eu n-am luat tratament, n-am, de cum m-a ținut. Ați fost pozitiv? Da. Și când ați ieșit? La tâmpina, ieri. Ia uite ce bine. După 18 zile. Sunteți bine acum? Foarte bine. Negativ. Prima oară ați ieșit pozitiv? Da, da. Sunteți între cei 15? Nu știu. V-ați speriat? Da, ce? Ce vârstă aveți? 67. Mulți înainte. Eu nu m-am speriat, dar am avut o temperatură într-o zi. 38 cu 5. Și de-aia am plecat. Dar nu aveam nimic probleme. Dar v-au spus că sunteți confirmat. M-am dus la județeană. Și v-au acolo, ținut în spital? La județeană o zi. Și după aia acasă? M-a trimis la câmpină. Maria Stan are 79 de ani și de când se știe așa nenorocire nu a mai pomenit pe fața pământului. Trage acum nădejde că cel de sus să-i sprijine, pentru că altfel aici, pe pământ, nu au nicio speranță. În putere mai mare n-avem. Numai Dumnezeu să le împartă, să le facă bine așa. Să le aranjeze acolo cum știe el că e bine, că nu e bine așa. Chiar dacă s-a ferit de ieșirile fără vreun motiv întemeiat, știe că sunt mulți care au avut de suferit de pe urma carantinei. Știți oameni care au pierdut munca? Poate... Uite, avem și pe strada asta, o groază. Cum să nu? A stat acasă și n-a luat nimic. Da, nu au rămas fără serviciu. Adică n-a nu... rămas, după data asta încolo se duce la serviciu. Nu i-a mai primit. Nu i-a mai primit, a zis că nu, că acolo e comună contagioasă. Pentru aceștia din urmă, dar și pentru alții care încă mai au de suferit pentru cele 14 zile de carantină zonală forțată, cum spune avocatul comunității, acesta va ataca și decizia instanței ce vizează comuna. Probabil că și partea adversă, adică departamentul pentru situații de urgență, va declanșa recursul. În ceea ce ne privește, noi o să declanșăm din partea unității administrativ-teritoriale. Eu o să formulez acest recurs pentru că primarul nu poate potrivi regulile codul de procedură civilă, fiind o cale extraordinară de atac. Și voi solicita admiterea în parte
a recursului în sensul de a se modifica în parte această sentință privind acordarea de daune morale, nu și materiale. Potrivit anchetelor epidemiologice efectuate de către DSP Prahova în perioada 22 iulie 2023 august au fost depistate 13 cazuri noi de infecție COVID-19, dintre care 4 au fost din comunitate și 9 au fost în rândul contactilor celor 15 cazuri confirmate înainte de instituirea carantinei zonale.